trecut o zi întreagă la salonul ăla, deci chiar ar fi trebuit să vă placă. Deci prima oară m-am dus chiar în cap și apoi am pus extensii ca să fie original, natural, albastru. Nu e frumos? Nu! Da, cum să nu fie frumos? Taci că e odată. Cum să voi v-ați dat în oglindă? Ce frumoasă sunteți? Mai bine dat nu și măcar nu se putea, sunteți genială femeie. Da, doamna, hai să trecem acum la lecțiile noastre. Temă, facem verificarea temei? Temă? Ce temă, Maria? Stai, mă, ce frumoasă sunt. Da, tema, nu știu, nu v-am dat temă, nu știu ce am făcut. De ce eres, Cătălina? Lăsați doamna în pace, o gândă puricii pe cerul curii, n-are nimica, lăsați-o în pace, vă rog frumos. Stai că nu înțeleg, am zis ceva greșit, e râde, stai că nu știu ce am făcut, bă, Cătălina, uite la mine. Da, asta ce înseamnă? Doamne, nu, doamne, lăsați-o în pace, așa-și manifestă ea aprecierea față de dumneavoastră, îi place foarte mult cum arătați, credeți-mă, așa e, Cătălina. Lăsați-mă în pace, prost crescuți de nesimțiți în pui mei, că voi când vă transformați în emolăi din aia, mă lăsați-mă în pace. Cătălina Stoiană, ce a avut la temă, zi odată. Bun, și asta a fost prima idee, așa cum v-am spus. Dacă aveți întrebări, vă rog frumos să mi le puneți acum, fiindcă n-am să stau să mă opresc în timpul lecției, da? Cătălina spune. Poți să mă duc la baie, vă rog frumos, că nu mai pot și mă scapă tare. Bă, fată, întrebări legate de lecții, ce baie visezi? Baia vieții, care baie? Că de-aia am stă gândul la începutorii. Vă rog frumos, să mă duc, că vreau să-mi fac nevoile, că nu mai pot. Mirama și pe nevoile voastre, că în pauză n-aveți timp și nu ori împrecați mie icrele cu baia voastră, dar mai lăsați-mă în pace, că deja este nervant. Alo, da, de la poliție? Ferește, asta e surdă, n-auzi șmeria de la telefon. Tu mai întreb, nu vezi ce floacă are în cap, nu dau sus aceea în cap. Da, o secundă, dar haideți că vorbim acum, stați o secundă. E, spune pe voi, vă rog frumos, mici totală, dar să n-aud că vă dărâma școala asta, da? Repede 2 minute. Da, bună ziua. Da, bun, am plecat, Laura, dă whisky-ul încoace. Acum serioasa mea. Mario, dă drumul la box, așa-i să ceapă distracție, hai. Revenit la oile noastre, copii, deci, oh my gosh, BBC News, de fapt, este la din cu joadarul de ore și mi-am găsit o rapanulă pe gustul meu, deci nu trebuie să cred așa ceva, deci ziua asta devine din ce în ce mai bună, dar hai să ne continuăm orele noastre, unde am rămas, Cătălina spune. Doamna, știți, eu una personal consider că ceea ce a făcut Cătălina în final a fost o javră, pentru că profesoara nu merita treaba asta, eu chiar sper să fie mult mai bine. Da, și eu sper să cadă pe scări. Deja sunt sătulă, mă duc la matematică, la revedere. Mă, dar voi ați văzut că Cătălina a luat Cambridge cu nota maximă, deci chiar vreau să vă felicit acum, uite că a venit. Salut, Cătălina! Good morning, sorry Maria, but I didn't understand you. I don't speak Romanian anymore because I'm not Romanian anymore, so yeah, I'm sorry. Oh my god, I forgot to put on my makeup, sorry. Iha, asta acum se crede Andra Gogan, uite-te la ea. Cătălina, dar acum poți vorbi cu noi normal, dar nu te mai preface că nu știi românește, că o limbă nu se uită, da? Deci dai dovadă de prostie. What part of I don't understand you don't you understand? Oh, understand, auzi la ea, Cătălina, vezi că ai pe aici engleză pe la colțul gurii. Oh, fuck off! Aoleu, ce mi-aud urechile, bună ziua copii, bună ziua Cătălina, draga mea, vreau să te felicit pentru locul 1 la examenul de Cambridge, este ceva ireal ce ai putut realiza în acest an, draga mea, felicitări, copila mea dragă. Thank you, adică mulțumesc, eu nu mai știu română, thank you, teacher. Doamna asta face pe cretina cu noi, acum se preface că nu mai știe română, că a luat examenul pe primul loc la engleză, nici eu nu mai știu română, dar de enervează, doamna. Măi, dar nu mai fiți așa că poși cu dânsa. Cătălina, vorbește naibii română, că deja e puțin. Care este elementul magic din mâinile tale? Telefonul, Maria, doar o secundă. Ăsta e, nu? Da, bun. Aoleu, îmi faci combinații? Ce scrie acolo? Băi, ești proastă, ce-l înjur de morți, Cătălina? Băi, dar îmi place de el, dar deci tu nu strici Feng Shui-ul. Iară să-mi place zodia lui, deci dau telefonul cap. Hai mă, mai repede, Cătălina, nu te mai screme atâta și râzi în continuu ca o ultima proastă, că vreau să mă pregătesc o dată să mă întâlnesc cu Andrei după pauză, da? Te rog frumos, dăm lip gloss-ul ăla mai repede. Da, ți-l dau acum, stai să-l găsesc, așteaptă 2 minute. Și după trebuie să-mi fac și eyeliner-ul, că zici că mi-am făcut legatul la mâini, să mor eu de nu. Ok, hai să începem. Păi tu mi-ai dat lipici? Băi, Cătălina, dar-i sănătoasă la cap în pui mei, că nu este amuzant. Cum mă mai pup eu acum pe Andrei? Uite-te și tu că am pus lipicioase, handicapata, naibii, uite. Oh, haide, plângi un pic, că deja mă enervezi. Aoleu, apa asta miroase a rahat. Ana, te uiți puțin să vezi dacă pare să miroase apa asta a rahat, uite-te. Ce eu, experimentul tău sau cum adică? Da, dă-o încoace, presupun, hai, să miros el. Nu, miroase apă normală, Cătălina. Nu, dar ești foarte nesimțită, mi-ai dat în ochi acum să te iau tu, titi. O, Doamne, ce pat de tramvai.
Maria. Alo, gara, ce cu agitația asta? Doamne, trebuie să fac parcurs prin clasa asta ca să ajung la catedră. Băi, dar voi sunteți normal la cap? Trebuie să vă întreb eu ceva acum, imediat pe... Ce mama lui Hector e aici? Pernă cu pârțuri. Cine a venit cu asta la școală? Cătălina? Discutăm despre asta mai încolo, da? Sunt oare curioasă, vreau să știu ce ați făcut lui Ana, că am văzut-o că a ieșit din clasă plângând și după aia a ieșit din școală plângând. Deci făcea pe stradă ca ultima nebună. Ce ați pățit? Ce ați făcut? Doamna, știu eu, pot să zic, vă rog frumos, mulțumesc, că este vina lui Cătălina. A udat-o. Ah, părăcioasa dracu ce ești, da, și acum începem. Haideți, dați drumul. Bă, copchelește, vendă, ți-am zis te potolești, nu ești normal la cap, cum îmi copii, bă, fată. Cătălina! Aoleu, ce-am făcut? Fata mea, unde învăța să scrie așa frumos? Deci caligrafia asta perfectă de pe foaia ta mi-a atras atenția. Doamne, deci în 30 de ani ai mei de învățământ n-am văzut așa scris frumos. Bravo, mă, fată, copii, ia uitați aici. Mulțumesc frumos, doamna, nu știam că vă place. Am încercat să mi-l perfecționez, dar nu e atât de frumos pe cum pare. Tu glumești, fata mea, uite-te și tu ce aliniate perfecte și drepte ai lăsat pe foaia asta. Uite-te ce aur rotunjite, ce frumos scrii, fata mea. Dacă Cătălina scrie frumos, eu sunt Petrache Poenaru, doamnă. Băia, te rog frumos, ia foaia și arată-o la toți așa în fața clasei să vadă, să dai exemplu de un scris frumos, Cătălina, dacă dorești, draga mea, că nu vreau să-ți expun ție lucrarea așa în fața clasei. Oh, doamna, cum să nu? Normal, dați aici foaia. Uitați-vă aici, săracilor, cum se scrie, vedeți? Ia uitați. Oleu, dar un Oscar nu vrei, draga mea? Bravo, Cătălina, gata show, poți să lași foaia jos. Vedeți, copii, asta demonstrează că avem elevi silitori și care chiar își dau interesul pentru școală. Bravo, Cătălina, slay, sunt mândră de tine. Mulțumesc, doamna, dar vă rog frumos să nu plângeți că mă emoționați și pe mine. Gata, haideți să terminăm cu aceste sentimentalisme. Maria, taci! Bun, copii, deci astăzi le ascultăm pe Cătălina și pe Maria. Vă rog frumos să veniți în față și deja o să încep cu întrebările. Vă rog frumos să fiți atente și să fiți pe subiect, să nu fiți pe lângă, ați înțeles? Bun, începem. Hai să vedem. Maria, încep cu tine. Te rog frumos să-mi spui ce vrea să spună poetul în această poezie. Ideea principală, draga mea. Așa, deci el vrea să mărturisească faptul destăinuirea pe care acesta și-o boldează în momentul în care scrie poezie este faptul că el nu a avut un ajutor inspirațional din partea cealaltă a lumii care l-a ajutat să scrie. De aceea se prefigurează conceptul de orgoliu de sine. Păi, Cătălina, dar lasă pe Maria să spună că ea a fost pusă, nu tu, dar nu e corect ce face. Na, și dacă vorbesc eu peste, atunci eu sunt aia nesimțită. Corect, Cătălina, wow, ce frumos ai formulat răspunsul, bravo, și ce vocabular ai folosit, dar ce intonație și gesturi ai avut, mamă, fată, bravo, o să ai foarte mult de câștigat. Acum hai să lăsăm și pe Maria, că trebuie să-i ascultăm și pe aia care nu știu atât de bine. Bun. Bun, Maria, hai să te întrebi și pe tine ceva, să nu fie așa pe lângă. Deci te rog frumos să-mi spui ce simbol se distinge din a doua secvență a poeziei. Uite. Păi asta e simplu. Vorbim despre un simbol al creșterii unghiei, că despre asta este vorba, și de faptul că el n-a mai recunoscut ceea ce s-a pogorât asupra lui, teoretic și pe scurt. Da, corect, este corectă formularea, dar fă-te puțin mai înțeleasă că nu e îndeajuns, da? Hai să vedem, Cătălina. Da, deci simbolul acesta de creștere se referă teoretic, Maria, la simbolul de regenerare și vrea să scoată în evidență secvența faptul că chiar dacă s-a pogorât acest har divin asupra lui, nu l-a mai recunoscut, pentru că în concepția lui nu l-a mai recunoscut. Slay. Da, pe asta am zis și eu, ce te sclerozezi atât așa? Uite la ea, hai că vorbesc și eu așa ca o profesoară, na. Cătălina, aduc carnetul, te rog frumos, mă dai pe spate pe zi ce trece, 10, draga mea, bravo, felicitări, bun. Hai atunci să termin eu și cu Maria, că mă enervează fata asta. Maria, spune-mi, te rog frumos, ultima secvență ce semnifică, ce reprezintă ea? Da, în ultima parte se vorbește că el are acea durere interioară pentru că nu poate să scrie cu unghiile de la mâna stângă. Așa, iar acum vă rog frumos să veniți să ștergeți tata, că am nevoie de spațiu ca să scriu. Deci din câte văd, Cătălina cu Maria sunt de serviciu. Hai să vedem. Alo, ce vă certați acolo? Maria, Cătălina? Deci tu că eu am șters-o în pauza trecută. Da, doamna, vreau ca Cătălina să meargă să șteargă tabla, dar nu vrea, pentru că e o putoare ordinară. Cătălina, mamă, te rog frumos, ridică-te și vino și șterge tabla. Mai faci tu mișcare, prinde bine la buci, da? Hai, domn, vino și șterge, că de când a început, dar nu te-am văzut la ora mea să ștergi tabla. Dar nu vreau că mi-e lene și eu oricum fac mișcare în pauză, că mă duc pe la băieți, pe la 12. Da, Maria stă pe scaun toate orele și crește cu ruca la o
șobotană și nu faci nimic. Asta ea să șteargă, nu eu. Măi, dar potolește că teoretic este rândul tău. Cu ora trecută te-am rugat să o ștergi, dar ai chiulit de la oră. Na, deci teoretic tot rândul tău este. Da, dar asta nu contează. A fost rândul meu, a trecut, indiferent că am șters sau nu. Nu-i problema ta. Alo, gata, nu vă mai certați, lăsați că dacă sunteți cretine, o șterg eu. Da, dar acum ce, Doamne iartă-mă, am ajuns să ne certăm ca niște idioți pe o tablă. Unde am ajuns? O, că greu mai e să ștergi o tablă. Da, Cătălina, nu, de acum, deci ora viitoare la chimie ștergi tu tabla. Nu, eu nu șterg la chimie pentru că dacă mă scoate la tablă, eu stufă de Veneția. O să mă facă de căcat în fața clasei. Nu vreau, lasă-mă în pace. Dar doamna, uitați cum face, nu vrea să șteargă tabla de loc, că mă și enervează deja. Păi da, faceți-vă un orar să fie gata bâlciu. Fiecare la ce oră șterge tabla, să fie scris pe foaie. Bă, dar zici că v-ați născut ieri. Dar de o săptămână încoace, doamna nu face nimic, numai eu am șters la toate orele. Da, Cătălina, când pui mei vrei să ștergi tabla? Nu, lasă-mă pe mine că o șterg eu la ultima oră, da? Că avem desen și arte plastice. No, bun, ați auzit și dumneavoastră. No, acum lăsați-mă. Dar stai că la desen și arte plastice nu facem nimic, că stăm și ne uităm pe pereți, Cătălina. Păi exact. Cătălina, tu bei bere? Oh, poftim? Nu, nu e bere, Maria. Ce ai pățit? Doamne iartă-mă, e un fel de... E o apă mai specială. Du-te-mă de aici acum să fie o apă mai specială, Cătălina. Asta e bere toată ziua. Tu bei bere, deci normal la cap. Păi, dar vorbește mai încet, nu mai țipa așa. A, ce bere? Cine vorbește de bere? Alo, ce se întâmplă aici? Are careva bere? Cătălina, ce bei acolo? E, soacră, nu poți să taci să mai bați din gura aia, că spargi și lasă de capul tău, înțelegi? Bă, Ana, asta vorbește ca o bețivă cu mine. Păi, Cătălina, tu ai venit cu bere la școală? Că te pălângă în scaunul, mai un pic și piși pe jos. Ce urli la Maria? Tu ești normal? Tu bei bere cumva? Dar nu e bere, este limonadă și este într-o sticlă verde. Ce aveți cu toții? Nu e bere, mă, fraților. Uite de la ăla. Asta-i bată de cap. Maria, ajută-mă să o țin, te rog frumos, o duc la baie, că mă termină psihic fata asta. Doamnă, dar cred că e amețită de cap, că se balansează de bine. Bă, fată, tu ești normală? Da, sunt bine, doar că mai am așa puțin amețelile, nu știu. Iha, doamna, miroase a benzinărie aici. Cătălina, uite la mine, vină încoace, hai să te iau, hai să mergem. Dă mâna încoace și ridică-te, hai, hopa sus. Pardon. Bă, scroapă ordinar, deci normal, am vrut că e în față, deci tâmpită la cap. Da, Cătălina, asta încerc să fac și eu acum, dar dacă nu te mai mișca, aș putea să văd și eu ce ai. Da, deci aparent se pare că ai roșu în gât, fată. Ai, Maria, dar m-am săturat să fac roșu în gât de fiecare dată în puii mei. E de la răceală, 100%. Cătălina, eu nu cred că e de la răceală roșu la în gât, eu cred că e de la Andrei, v-ați întâlnit de prea multe ori. Dar ce te bași tu în relațiile mele, Maria? Ia taci din gură, nu, sunt răcită și punct. Săraca de mine. Ce răceală, bisați iară? Cine-i răcită? Cine a răcit vara iară? Mă, nu mă nebuniți copii, că știți că nu-mi plac lucrurile astea, da? Maria, cine a răcit? Cătălina, doamna, pentru că m-am uitat în gâtul ei cu blițul de la telefon și aparent are și ochii de șobolan. Nu vedeți în ce hal arată? E, pă, mă,